episodul 2, când să-ți bagi hack. Acum încerc să-mi bag hack la un joc pe nume Traffic Rancher. Intrați pe Aptoide de neapărat, doar aici puteți găsi. Trebuie să reinstalați pe acest program după VIPA pe cât trebuie să aveți acest program. Intrați pe acest program. Scrieți cum se numește jocul. Scuzați-mă că am lacta asta. Nu prea să... Îl găsiți aici. Îl găsiți aici. Îi dați instalare. Eu l-am instalat odată. O să vă apare ceva pe ecran. Aveți răbdare un pic, vă rog. Înainte. Instalat. Acum așteptați aproximativ jumătate de minut. Bine, am revenit, am fost să beau un pahar cu apă. Sper că nu v-a deranjat acest lucru. Trebuie să mai așteptați. Deschid. Eu chinuiam înainte ca handicap. Nu știu ce fac aici. Cred că apăs aici. Primul. Ești. Nu. Dar veți acest mod. Veți aștepta mai mult până să încarcă jocul. Asta e în chineză, parator. Sau nu știu ce o fi asta. E limba diferită, o schimba din server. Când e instalat. Acum, uitați ce ai spus acum. Vedeți? Uite aici. Și... Wow, mașină nouă. Watchmaker. Asta e pe bani? O, du-te, mă. E obligatoriu. Sau e? O, asta nu merge. Asta e asta și bine. Nu e ca pe Shadow. Acum o gradez la maxim. Pun tatuajul ăsta, pare șmecher. Luăm, punem astea. Pe barosăneală. Superman.
curios cu cât merge. Mamă, cum să... Wow! Go! Mamă! 167, o să intra palme. Ce-a fost asta, băi, băieți? O, ce rapid să înfige. Să intra palme. Ia să nu se duci chiar așa tare cum mă gândeam, da? Chiar e. Hai să vedem cât să ducea maxim. Cu gura dată la maxim. Să vedem cât prinde maxim. Haideți, băieți. Hai. Poate mai mult. Cred că prinde 300. Hai. Să vedem cât prinde maxim upgradată o mașină. Cea mai bună upgradată la maxim. Bă, dar nu se duce așa tare. Mă gândeam că prinde mai mult. Uaaaa. Să merge așa. Uitați cum virează. Cam asta a fost, băieți, sper să vă placă. La revedere. Baftă și pot să vă